Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Vă este mai de folos să mă duc. Vă este mai de folos. Ioan 16, versetul 7. Totuși vă spun adevărul, vă este de folos să mă duc, căci dacă nu mă duc eu, mângâietorul nu va veni la voi, dar dacă mă duc, vi-l voi trimite. Nu mai fac recapitulare tot timpul, altfel înaintez mai greu. Oricum, trebuie să merg încet. Vă este de folos să mă duc, căci dacă nu mă duc eu, mângâietorul nu va veni. Dar dacă mă duc, vi-l voi trimite. Versetul 13. Când va veni mângâietorul, Duhul adevărului, El are să vă călăuzească în tot adevărul, căci nu va vorbi de la El, ci va vorbi tot ce va fi auzit și vă va descoperi lucrurile viitoare. Deci ucenici sunt triști, dar Domnul Iisus le spune, vă este mai de folos să mă duc, ca să poate veni mângâietorul. Ieri terminam spunând de asta. M-am oprit ieri, nici nu am continuat pentru că ar fi fost lung. Dar azi fiind sâmbătă, pot să accept. Cred un bonus sau poate nu o să ai, nu știu, o să vedem. De timp. Dar uite-te la această imagine. Domnul Iisus vine. Domnul Iisus vine. Și începe această lucrare extraordinară a mântuirii. Un eliberator, un mântuitor vine, fii atent la imagini care este aici, pentru că aș vrea chiar înainte să vorbesc despre același model care îl vedem în Vechiul Testament, aș vrea singur să-ți dai seama. Un mare eliberator, un mare mântuitor începe o lucrare de a scoate oamenii dintr-o stare, ca să le ducă într-o stare după voia lui Dumnezeu. Și acel mare mântuitor, la un moment dat se oprește și zice, trebuie să vină altul să vă conducă. Trebuie să vină altul să vă călăuzească. Avem același model în Vechiul Testament. De fapt, despre un om care, vorbind cu poporul evrei, zice, la sfârșitul vacurilor, Dumnezeu vă va ridica un mare proroc ca mine. Și prorocea despre Domnul Iisus. Acel mare liberator din Vechiul Testament, numit Moise, e trimis de Dumnezeu în Egipt, scoate poporul, multiplică tot fel de minuni, se multiplică judecăți împotriva zeilor egiptenilor și prin asta, de fapt, la fiecare urgi este o lovitură nu doar fizică, dar și în lumea spirituală a Egiptului. Pentru că tot șerp, toate cultele, tot ce se face acolo, îți dai seama că atmosfera spirituală era foarte încărcată. Pavel zice, un idol nu este nimic, dar de fapt ceea ce este în spate sunt demoni și nu vreau să fiți în legătură cu demoni. Deci când vezi un loc unde se fac tot fel de practici ciudate, pagane, să fii sigur că e populat de demoni acolo. Chiar dacă nu-i vezi. În Egipt, deci, Moise, fiecare urgie, de fapt, unii comentatori chiar spun că fiecare urgie lova, de fapt, domeniul unei zeități.
Pentru că aveau zeități pentru agricultură, pentru fertilitate, pentru nu știu ce, pentru nu știu ce. Și fiecare urgie lovea unei zeități. Exact când Domnul Iisus vine, începe să lovească zeități, între ghilimele, demoni, ființe spirituale care puneau oamenii într-o sclavie și vine și le eliberează. Ei eliberează pe oameni de demoni, de boli. Moise vine și atacă Egipt. Zei egiptenilor. Și după este forțat Faraon să dea drumul poporului. Și Moise le trece prin Marea Roșie, care era o imagine a botezului. Eliberatorul nostru ne spune, cine va crede și se va boteza, va fi mântuit. Dar la un moment dat Dumnezeu vorbește cu acest om puternic, Moise, și spune, Moise, du-te pe muntele cutare și acolo vei muri. Uită-te la țară, o vei vedea, dar nu vei intra. Vei muri. Iar altul va veni după tine și el va conduce poporul să intre în stăpânire a țării. Fii atent ce se întâmplă aici. Moise a scos poporul, i-a trecut prin botez, dar la un moment dat Dumnezeu zice la Moise, Moise, e timpul să te dai la o parte, pentru că trebuie să vină un războinic, Iosua. El e cel care o să ia poporul și vor intra în țară, vor intra în stăpânire. Oh, mă mișc prea mult și chiar pot să simt cu vocea mea. Simt vocea mea sunt pasionat acum. Dau din mâini, dau din picioare. Bine că nu mă vezi, doar auzi. Mai lovesc lucrurile din jurul meu. Ok. Este extraordinar ce se întâmplă aici. Moise, stai deoparte acum. Pentru că este unul Iosua. Un războinic. Că nu zic că Moise nu a dus război. De exemplu, când Amalek a atacat Israel, era încă Moise, zic, conducătorul. Dar studiază Scriptura. O să vezi că Iosua e un alt caracter. Iosua e un războinic. Când se întâlnește cu Îngerul Domnului în Iosua 6, dacă nu mă înșel, imediat zice, tu ești cu noi sau nu ești cu noi sau pentru dușmanii noștri? Foarte un războinic zice, vreau să știu ce facem. Ești cu noi sau cu dușmanii noștri? Și totuși vorbește cu Îngerul Domnului. Iosua, un războinic. Ce li s-a întâmplat lor este o pildă pentru noi. Domnul Iisus începe această lucrare de mântuire, dar la un moment dat zice, ceasul mi-a sosit, trebuie să plec. Trebuie să vină un alt mângâietor. Vreau să ajut pe câțiva dintre voi. Ascultă foarte bine ce o să zic acum. Mi-a trebuit ani de zile să înțeleg asta. Nu de mult am vorbit de plafonare. Și acum o să vorbesc din nou de plafonare, dar la un aspect mai adânc. Principiile care te scot din Egipt nu sunt de ajuns să te faci să stăpânești țara. Hai să zic asta, nu știu cum să zic asta altfel. Ceea ce ai învățat tu ca să ieși din Egipt, să fii mântuit, să fii o faptură nouă, e foarte bine, dar vei ajunge la un punct. Dacă nu înveți altceva, n-ai cum să stăpânești lucrurile care Dumnezeu vrea să le stăpânești. Va trebui să înveți
alte principii. Adică este un lucru să fii sub călăuzirea lui Moise, e altceva să fii sub călăuzirea lui Iosua. Și plafonarea este când tot timpul vrei să fii sub călăuzirea lui Moise pentru că el te-a scos din Egipt. Și nu vrei să treci sub călăuzirea lui Iosua. Te-ai plafonat. Pentru că Moise nu te ajută să intre, să stăpânești țara. Te ajută doar să ieși din Egipt. Și aici ți-am explicat de ce mulți copii al lui Dumnezeu se plafonează. Rămânem atașat la persoana lui Iisus Hristos, care este Mântuitorul nostru. Au să nu mă înțelegi greșit aici. De asta sunt lucruri, trebuie să merg încet, că repede. Unii să-mi zică, pe ce spui aici? Iisus e Mântuitorul. Da, Iisus e Mântuitorul. Iisus e Mântuitorul nostru. Dar vreau să-ți spun ceva. Chiar acel Iisus, Mântuitorul nostru, zice, vă este de folos să vină mângâietorul. E chiar Iisus care spune asta. Asta e diferența între omul religios și omul spiritual. Omul religios va fi sentimental. Omul spiritual va fi atent la ce zice stăpânul. Omul religios o să zică, nu Iisus, tu ești, tu rămâi aici. Și Domnul se zice, nu, ție mai de folos să vină mângâietor. Cel religios zice, nu, e bine, stai tu aici. Nu am nevoie de mângâietor. Și nu este atent la ce spune stăpânul său. Mulți copii al lui Dumnezeu știu cine este Iisus, dar puțin știu cine este Duhul Sfânt. Mulți copii al lui Dumnezeu poate să spună, am făcut asta, pentru că Domnul Iisus a spus asta. Foarte puțin poate să spună, am făcut asta pentru că m-a călăuzit Duhul lui Dumnezeu. Și să nu fie slogan, să fie o realitate. Nu, că uneori zicem să ne călăuzească Dumnezeu, dar e un slogan, n-are niciun conținut. Iisus, Domnul nostru, Mântuitorul nostru, chiar El ne-a zis, trebuie să vină mângâietorul, un alt mângâietor. Și zice, vă va călăuzi. La fel cum Iosua a călăuzit poporul să stăpânească țara care le era dat, la fel Domnul Iisus zice, vă va călăuzi. Și am învățat un lucru, nu există adevărată autoritate spirituală dacă nu înveți să treci sub călăuzirea mângâietorului. Mulți chemați, puțin aleși. Mulți chemați, toți chemați. După aceea am ieșit din Egipt să intrăm sub călăuzirea Duhului Sfânt, dar puțin ales pentru că mulți preferă să rămână sub Moise în loc să treacă sub călăuzirea lui Iosua. E în Biblia ta. Și acum pot înțelege. Seigneur, pot înțelege de ce există atâtea lupte, atâtea dezbinări, atâtea probleme când e vorba de Duhul Sfânt. Știi, Domnul Iisus la un moment dat zice, voi știți să observați anotimpurile. Zicea, uite, foile sunt așa, înseamnă că vine vremea asta. Zice, nu puteți aplica și asta în lucrurile spirituale, să recunoaștem semnele vremii. Aș vrea să te invit un pic în lumea noastră materială, lumea oamenilor. Uite-te în politică. Uite-te în afaceri. Când cineva vrea că o persoană să nu fie ascultată, o persoană să nu fie urmărită, o persoană să înceteze să joacă rolul pozitiv chiar, care putea să alabe în viața oamenilor. Ce se face în lumea noastră?
se scrie articole, se fac reportaje, se fac tot fel, mass media începe o mișcare pentru a prezenta persoana într-o lumină proastă. Se scriu chiar și minciuni. Sper că totuși ai ajuns la vârsta unde știi că tot ce citești în articol nu este neapărat sau le vezi, nu este neapărat adevărat pentru că oamenii ăștia sunt plătiți. Da, își fac muncă, dar cei care le dau bani au un program. Deci plătesc pentru că să se scrie într-o anumită direcție. Asta se întâmplă în lume. Dar de la cine au învățat ca cineva să nu fie ascultat? Trebuie să spunem lucru greșit despre el. Trebuie să spunem minciuni. Chiar Domnul Iisus spune, oamenii vor spune tot fel de minciuni împotriva voastră. De la cine au învățat asta? Tatăl minciunilor. Satan. Satana nu este frică de clădiri care se numesc biserică. Satan nu este frică de când se adună întâlniri creștine, nu știu, tot fel de chestii care le avem noi. Este frica de un singur lucru, o singură persoană, Duhul Sfânt. Și de cei care sunt călăuziți de Duhul Sfânt. Și atunci a investit enorm în a crea o atmosferă problematică când e vorba de persoana Duhul Sfânt. Pentru că Satan știe, o minte confuză nu acționează. O minte confuză preferă să rămână la același statut, să nu schimbe nimic, pentru că nimic nu este clar. Pentru că el știe mai bine decât noi. E un Moise care te scoate din Egipt, dar este un Iosua care te ajută să izgonești inamici care stau pe teritoriul care Dumnezeu ți-a dat. Dumnezeu ne-a dat pământul. Toată puterea mi-a fost dat. Sus în cer și pe pământ. Mergeți, faceți din toate națiunile ucenici. Deci tot pământul ne este dat ca câmp de misiune. Dar pe acest pământ sunt inamici. Și trebuie să izgonim. Dar dacă nu intrăm sub călăuzirea al doilea mângâietor, nu se întâmplă. Nu se întâmplă. Pentru că chiar primul mângâietor, care se numește Iisus Hristos, vine și îți spune, dacă scot dragi prin Duhul lui Dumnezeu. Deci primul mângâietor îți zice, vezi ceea ce fac, cum izgonesc inamici, cum eliberez pe oamenii. Fac asta cu puterea al doilea mângâietor. Și de aceea vă este mai de folos să plec, spune la ucenici, ca al doilea mângâietor să vină și să fie totdeauna cu voi. De asta, și asta vreau să spun, e responsabilitatea mea. Domnul a zis, vorbește, nu te teme. De asta îți spun că crezi, de exemplu, că vorbirea în limbi mai există sau nu. Că era doar pentru faptele apostolilor sau nu. Nu mai fac glume pe seama vorbirea în limbi. Pentru că până la urmă, că crezi că e sensaționist, adică s-a terminat undeva în vreme. Totuși, în Scriptura rămâne un dar a Duhului Sfânt. Deci nu fac glume pe seama asta. Nu fac glume pe viziuni și prorocii, chiar dacă crezi că au trecut, pentru că în Scriptura rămâne că fac parte din darurile care Duhul Sfânt, al doilea mângâietor, le dă.
Îți spun asta doar pentru a te ajuta. N-ai fi înțelept să faci glumele astea care le aud uneori în lumea creștină. Și zic, stai puțin, citim același Biblie. Nu, dacă vrei să glumești, glumește cu peștele de aur, glumește, nu știu ce personaje mai aveți în limba română, glumește cu ei. Dar te rog, nu glumi cu darurile Duhul Sfânt, că crezi că sunt acum sau că au trecut. Nu glumi. Pentru că chiar dacă crezi că au trecut, dacă ești cu adevărat creștin, nu o să-mi zici că și Duhul lui Dumnezeu a plecat, nu mai este, nu? Deci mai este. Și chiar dacă ești creștin, este în tine. Și tu faci glume pe seama ceea ce a dat, după ceea ce crezi tu, a dat în trecut, le exact același oameni care au scris Biblia care tu o citești. Știu că ce spun acum nu o să placă la unii, dar trebuie să spun. Vreau să ajut pe unii. Încetează asta. Nu este înțelept să faci asta. Chiar dacă crezi că au trecut. Și apoi, chiar dacă crezi că au trecut, dar dacă crezi că acel Duh Sfânt există, pentru că în Dumnezeu nu există nicio umbră de schimbare, chiar să presupunem, pentru că vreau să stau pe partea unora, să zic, chiar să zicem că au trecut, deși personal nu cred asta. Chiar să zicem că au trecut. Dar dacă există același Duhul Sfânt astăzi, cine ești tu să spui, ok, astăzi să nu faci asta? Astăzi să nu te manifesti așa. Cine ești tu? Dacă citești Scriptura, Sergiu, dacă citești Scriptura, o să vezi că există oameni care au urmărit anumite principii înainte chiar ca acele principii să fie predate. De exemplu, înainte că Dumnezeu să vorbească de zeciuială, Iacov deja a dat zeciuială sau Avram a dat zeciuială deja. Înainte să vină, ca să zic așa, legea cu zeciuială. Ei au făcut dinainte. De ce? Pentru că fiind aproape de Dumnezeu, puteau să înțeleagă anumite principii înainte chiar ele să fie descoperite. Adică ceea ce vreau să spun, dacă un om poate să practice zeciuiala înainte să vină vremea zeciuială, dacă vorbim de cum se zice, de dispensațiune, așa, să folosesc un termen care îl folosim. Dacă cineva înainte de dispensațiunea zeciuială poate să dea zeciuială pentru că înțelege anumite principii de la Dumnezeu, chiar dacă ai crede că a trecut dispensațiune în care Duhul Sfânt se manifestă într-un fel sau altul, chiar dacă a trecut, nu împiedică Duhul lui Dumnezeu să se mai manifeste cum s-a manifestat în alte dispensațiuni. Tu n-ai cum să oprești asta. Și atunci, te rog, fii înțelept. Când e vorba de exact acea persoană care Domnul Iisus zice, vă este mai de folos să vină El. De aceea sunt așa multe probleme, dezbateri, lupte, dezbinări când e vorba de mângâietor. Satana s-a ocupat de asta și din păcate și noi l-am ajutat pentru că n-am fost atent. Pentru că un om călăuzit de Duhul Sfânt, Satana a pierdut. Un om călăuzit de Duhul Sfânt, Satana e terorizat. Trăim ce trăim acum. Mulți dintre noi. Pentru că atunci când Dumnezeu a făcut tranziție de la Moise la Iosua, unii au zis rămânem cu Moise. Și nu înțelegeau că sub călăuzirea lui Moise nu există stăpânire asupra țara făgăduită. E greu ce spun. Oare ce zis? Gata, nu mai credem în Iisus, trecem. Nu asta am zis. Dar
Dar am zis că chiar și Iisus la un moment dat spune, El Mântuitor zice, trebuie să vină un alt mânghiător să vă călăuzească. Chiar El spune asta. Deci există o tranziție în ceea ce privește cum suntem călăuziți. Nu o tranziție în ceea ce privește cum suntem mântuiți. Rămâne că Iisus este Mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii prin care suntem mântuiți. Asta nu se schimbă. Dar strategia, dacă vrei, pentru a intra în lucrurile făgăduite, călăuzirea Duhului Dumnezeu. Călăuzirea Duhului Dumnezeu. Nu întrista Duhul. Și dacă l-ai întristat, împacă-te cu Dumnezeu, pocăiește-te. Că dacă zice nu întristat, nu stingeți. Înseamnă că și vorba cu creștini. Le se poate. Mulți chemați, puțin aleși. Mulți chemați să iasă din Egipt. Toți aceia care au ieșit din Egipt erau chemați să intre în stăpânirea stării făgăduite. Dar numai 2 dintre bărbați de la 20 de ani în sus, numai 2 au intrat. Și știi de ce au intrat? Asta vreau să citesc și să închei. Dar te rog, dacă simt că ce am spus este tulburător, mai ascult. Pentru că nu este tulburător. Dacă ascult atent și înțelegi că nu am schimbat cu nimic rolul Domnului Iisus în ceea ce privește că este Mântuitorul nostru. Dar vreau doar să-ți arăt un alt lucru care am ignorat. Da? Acei puțini care au intrat și au stăpânit țara. De ce oare? Și deși suntem în Vechiul Testament, dar Dumnezeu deja din Vechiul Testament o altă dispensațiune ne arată un principiu care va fi caracteristica acelor puțini aleși care vor stăpâni țara, când de fapt mulți au ieșit și toți au fost invitați să stăpânească țara. Care a fost ceva deosebit la ei? Hai să citesc, vei fi uimit. Numer 14. Dar, 14, verset 21. Dar cât este de adevărat că eu sunt viu și că slava Domnului va umple tot pământul, atât este adevărat că toți cei ce au văzut cu ochii lor slava mea și minunile pe care le-am făcut în Egipt și în pustie și totuși m-au ispitit de 10 ori acum și n-au ascultat glasul meu. Tot aceea nu vor vedea țara pe care am jurat părinților că le voi da, și anume tot ce m-au nesocotit nu vor vedea. Și uite aici. Iar pentru că robul meu Caleb a fost însuflețit de un alt duh și a urmat în totul calea mea, îi vor face să intre în țară în care s-a dus și urmașii lui o vor stăpâni. Dar știm că Caleb și Iosua sunt, uite, dacă mă duc la versetul unde este versetul 6, tot numărul 14. Și dintre cei ce iscodiseră țara, Iosua fiul lui Nun și Caleb fiul lui Iefune și-au rupt hainele și au vorbit astfel. Deci dacă Caleb a fost însuflețit de un alt duh, același duh l-a însuflețit și pe Iosua. De ce? Pentru că au reacționat la fel. S-au sfârșit hainele și au zis poporului că dacă Domnul e cu ei, vor stăpâni țara. Deja din Vechiul Testament, Dumnezeu arată un mister. Cei care intră și stăpânesc țara sunt cei care sunt călăuziți de un alt duh. De Duhul lui, bineînțeles. Pentru că ceilalți, deși mântuiți, au fost călăuziți de Duhul fricii, de Duhul
nu știu care vrei tu, dar nici de cum de Duhul care s-a încrezut în Dumnezeu, care a însuflețit pe Caleb și Iosua și au zis, chiar dacă sunt uriași acolo, dacă Dumnezeu este cu noi, vom învinge. Mulți chemați, puțin aleși. Puțin vor să facă această tranziție. Vor să rămână cu Moise. Dar zic din nou, Moise te scoate din Egipt, da, dar nu te face să stăpânești țara. De aceea avem mulți copii lui Dumnezeu mântuit, dar în loc să stăpânească teritoriul dat de Dumnezeu, sunt stăpânit ei și calcați de acel teritoriu, pentru că nu vor să treacă sub călăuzirea cel care e trimis de Dumnezeu ca să stăpânim. O să mă opresc aici. Dumnezeu o să ne ajute. O avem nevoie de ajutorul lui. Dar termin și spun, te rog, să ai un mare respect pentru mângâietorul care a fost trimis să ne călăuzească. Indiferent de poziția ta, în ceea ce privește darurile, te rog să ai mare respect. Dumnezeu să te binecuvânteze.